auf meinem Meer pe marea mea bună dragii mei feți frumoși și cosânzene. am dispărut la mare cu în lene la marea mea nu curge sângele în vene. Ești în rai și nu te mai scoli de vreme. E o mare caldă, verde, albastră și curată, în care liberi noi tot notam odată, ca un soldat brav, mort, în armată, ca lacrimile învărsate de a sa nevastă. Nu mai avem dorințe oarbe. Neîmplinite. Nu mai avem teamă, previziune, sentimente. S-au dus smarturile cu diamante aurite și diplomele noastre. Cu greu, muncite. Nu ne mai vede nimeni incompetența, nici zâmbetele forțate și de complezență. În nu ne mai vede prostia dusă. La demență. Nici caracterul urât, făcut cioburi, zdranță. Uite, stau pe mijlocul mării mele negre. Îmi vine apa până la brâu. Doar se vede. Văd, vii lângă mine, când poți tu de repede. Dar tu nu poți pluti. Te neci în valurile grele. Ce pot să-ți fac eu? Nu mai-am nicio putere. Sunt doar un suflet, lutind pe ape, efemere. Văd că ești disperată și plângi de durere. Poate mai bine așa. Tot nu vroiai avere. Dar nu-i nimic. Eu stau aici, pe marea mea. Doar sunt bărbatul tău, iubit, nu altcineva. Asist că Zeus, tăcut, și calm la dramata. Și încerc să văd ce pot să aleg bun din ea. Ai dispărut deja de un ceas în adâncime. Poate e mai bine. Acum, singur, pe lume, simt chiar o ușurare, nu mă țin de glume. Ai fost în viața noastră cu rele și cu bune. Dar, deodată, tu apari la suprafață. Rece, verde la față, chiar albastră. Alge și meduze în loc de părul tău frumos. Uriașă ca mine și cu un dinte scos. Ochiul drept asimetric privind la mine. Fără sutien și rochea îl lăsată în vine. O întrebare veche îmi revine în minte. Ce naiba mi-am pierdut eu timpul cu tine. Ai fost nevastă bună. Dar, de la o vârstă, mi-ai amărât viața obtuză și îngustă. Ai făcut șase facultăți. N-ai terminat niciuna. Ai profesat prin impostură și minciună. Te-ai dat mereu ce nu ești de lume bună. Te-ai mulțumit cu rolul tău. De văgăună. Așa că fii iertată și dăm ușor mâna. Să trecem împreună, moarea mea lagună. Nu mai suntem de acum printre cei vii. Nu mi-e mai bați capul zilnic cu prostii. Mergem de mână. Așa, cu apa până la mijloc. Deși nu ne e teamă, nu putem sta pe loc. Căci altă grozăvie acum se întâmplă. Picioarele noastre, patru, în nisip, se afundă. În jurul nostru, marea de rechini abundă. Nu te las. Acum nu pot să te las în urmă. Trebuie să ajungem. La malul unde se văd zorii. Să ne învingem frica de neant și toți înfiorii. Uh, Aici, pe marea mea, depinzi numai de mine. Nu mai e nimeni să te apere. Vezi? Bine. Nisipurile mișcătoare de la fund nu iartă. Eu nu mai am puteri. Te trag. Ești disperată. Măcar eu să ajung întreg. Uite și munții. Nu-s năluciri ori meandre ale minții. Acum te las. Du-te la fund. La Hades. Mai am o șansă. Nu se întâmplă des. Singur în lumea asta, neagră, de apoi, acum sunt singur. Când nu mai suntem doi. Uite pe mal, fripturi, cartofi, cu usturoi. Cum sunt eu acum? Așa veți fi și voi. Ha-ha! uite pe mama! Hei, mami! Vin acum! Sunt mort! E, nu mai îmi trebuie apă cu săpun vin de pe marea mea. Ce ție îți plăcea? Sunt eu, fiul tău drag. Nu e nimic a evea. fă o salată de roșii, vinete și ardei copți. să simt și eu odată că mă trezesc din morți. Ce dor mi-a fost de tine, iubită mama mea? Nu credeam să ne întâlnim din nou aici așa stai jos la masă e iubitul e dragul meu băiat doar până acum pe tine tot te-am așteptat ai grijă să te saturi și să mănânci bine. V-am văzut pe amândoi. Unde e ea? Sigur, erați voi doi. Tu și nevasta ta. A o la masă. Fugi, du-te după ea și apoi om sta toți patru, așa ca altă dată. La o stropel bun de pui și cu salată, friptură cu cartofi prăjiți, cu usturoi doar așa ați ajuns soț și soție voi doi. Uite-l, vine și tatăl tău. S-a dus să taie lemne. Acolo sus, pe cărare, ție îți face semne. Vai, ce minunat! Suntem acum din nou! Nu mai plâng și nu mai pare rău. Dar te mai rog ceva. Sper că mă vei ierta. A fost mâncată de nisip. Pe marea mea. Te rog mult, nu mă mai întreba. De ea. Vom fi toți? Iar, dar numai trei, cum îți plăcea. Și de fi trist, la masă, tu să nu te miri. Eu sunt singur acum. Auf meinem mir.